Bună dimineața și bine v-am regăsit! Sunt Mădălina Tanasă, începe jurnalul orei 8. Weekendul aduce aglomerație pe cel mai mare aeroport din țară. Cei care pleacă în vacanțe trebuie să se înarmeze cu răbdare din cauza crizei de personal. Pasagerii au de așteptat la cozi uriașe, multe zboruri sunt anulate, iar bagajele nu ajung la timp la avion. Ce trebuie să facă oamenii care călătoresc în această perioadă? Aflăm de la Mara Maier, care se află pe aeroportul Henri Coandă. Bună dimineața, Mara! Bună dimineața, Mădălina! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Într-adevăr, în această perioadă din an, traficul, atât pe aeroporturile din țară, cât și pe cele din Europa, este de 3 ori mai mare. Sunt mai multe lucruri pe care oamenii le pot face, pentru că am văzut imaginile din ultimele zile cu cozile uriașe la care au aceștia de așteptat ore în șir. De asemenea, au fost zboruri anulate azi noapte și atunci oamenii au fost nevoiți să-și anuleze inclusiv vacanțele, iar autoritățile vin cu recomandări. Cel mai important este să verifice cu o zi înainte ora la care urmează să decoleze, dar și schimbările care pot să apară și atunci trebuie să mențină legătura cu compania de zbor. De asemenea, este recomandat ca aceștia să ajungă cu cel puțin 3 ore înainte de decolare în aeroport, deoarece aceste cozi despre care s-a tot vorbit au fost prezente aici în aeroportul Otopeni în ultimele zile, iar aceștia au fost nevoiți să aștepte mai mult decât și-ar fi plus în plan și atunci unii dintre ei au pierdut chiar zborurile. Iar cel mai important lucru, oamenii trebuie să se înarmeze cu răbdare, deoarece fluxul diferă de la zi la zi și după cum vedeți în acest moment, oamenii au început să apară, sunt zboruri care au fost anulate după cum vă spuneam și de asemenea sunt zboruri care au întârzieri. Mulțumesc!